Bună ziua lume și bine v-am găsit la un nou episod. Astăzi o să facem un challenge numit Nu avem voie să atingem culoarea gri. Să vedem dacă îl atingem sau nu. Mai întâi ne facem prima dată uneltele de lemn. Bun, pun și o pauză și revin până am terminat cu uneltele. Bun, ne-am făcut și noi uneltele noastre perfecte aici, așa. Acum avea nevoie de coal. Deci, haideți să luăm niște nisip. Bun, am reușit și noi acum să luăm niște nisip, să putem trece. Haide. Oh my god, am făcut la fix aici. Da, să obținem iron, va fi scopul nostru. Haideți să ne ducem și noi. No! Am atins gravel-ul! Și cam atât a fost cu acest videoclip. Și pa, și pa!